cal fer-ho viure en la serà fina part de l'ahir. Però si no hi ha estrets en tres fills, on hi ha d'ells, que tenia tot el cert que sigui un punt, que no cal cal, que no cal cal. De vremi, crubul tău căpești, cel ce aduci, cel ce aduci, cel ce primești, cel să te împarți pe stasă de ziua Rețe Mărie, Țământ, Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Amin. Noi care pe grupe importare, copiii Sfântului de viață, de ei, pentru ei Sfântă, cântări aducem toate grecii ce vrească să le vădăm, ca pe paratul tuturor să-L primim pe cel nevăzut, de ținere și aleluia, aleluia, aleluia. Noi care pe grupe importare, copiii și cântări de viață, pentru ei Sfântă, cântări aducem toate ca pe împăratul tuturor și-o primim pe cel înconjurat, în timp de văzut de ce te îngerești, aleluia, aleluia, aleluia. Noi care pe lume, pe taine, că pe infocată de viață trăim, că trăim sfântă, că te aduce toate cruci și-o viață și le pătăm, ca pe împăratul tuturor și-o primim pe cel înconjurat, de ce te îngerești, aleluia, aleluia, aleluia. Amen.
tot clerul bisericesc și cinul monahal să-i pomenească Domnul Dumnezeu într-o împărăția sa. Amin. Pe cei care au adus aceste sfinte daruri și cei pentru care s-au adus vii și adormiții, să-i pomenească Domnul Dumnezeu într-o împărăția sa. Iustin și Teoctis, iar Ierinul și Nicolae, episcopul Nicolae, mitropolitul și Teofil, arhiepiscopul, să-i pomenească Domnul Dumnezeu într-o împărăția sa. Amin. Pe toți adormiți dintr-un neamurile noastre, strămoși, moși, părinți, frați, surori, fii și fiice, soți și soții, pe fiecare după numele său să-i pomenească Domnul Dumnezeu într-o împărăția sa. Amin. Pe eroi, ostași, luptători români din toate timpurile, din toate locurile, căzut pe câmpurile luptă în lagăre și în închisori, pentru apărarea patriei și a credinței strămoșești, pentru trecerea neamului, pentru libertatea, demnitatea noastră, să-i pomenească Domnul Dumnezeu într-o împărăția sa. Amin. Și pe voi, pe toți trepmăritorilor creștini, Domnul Dumnezeu să vă pomenească într-o împărăția sa cea cerească, totdeauna, acum și pururea și vecii vecilor. Și nevoia, părământuiește, miluiește și ne păzește pe noi, Dumnezeule, cu harul Tău. Ziua toată desăvârșită, sfântă în pace, fără de păcat, înger de pace, credincios, îndreptător, păzitor al sufletelor, și al trupurilor noastre la Domnul să cerem. Milă și iertare de păcate, de greșelile noastre, cele bune de folos sufletelor noastre și pace în lume la Domnul să cerem. Cealaltă vreme a vieții în pace, într-o pocăință o săvârși, sfârșit creștineți vieții noastre, fără durere neînfruntat în pace, cu răspuns bun la fricoșătoarea judecată.